știu așa, dracu, dacă aș prinde pe Roza, dar nu i-ai rupt pe păr în cap. O pedepsesc! O pedepsesc! Dar mi-a duc cu bărbat să mări de cred ce m-a rupt bărbat de toată șata. Stați puțin. Cred că dumneavoastră nu ați înțeles bine. Spune, unde pleci? Acum te duci în casă. De ceai șucării mai da știi, mami, vină după mine. Tu mă aproape de soare, nimeni să nu ne știe. Să te sărut, să te ating, cum îți poate să fie. Poate că nu pot să mâncăți, dar e un singur adevăr. Îmi dau palate și apă pentru țiganca mea cu bani în păr. Și nica de mă cu fusta până când pământ. Vreau să iubesc ce îmi place de merau, vă jurământ. Dorul nevegat, lacrimile s-au uscat. Deci în toată lumea ai pace, să iubesc pe cine-mi place. La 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 la, la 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 la, hey, la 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 la, la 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 la. Asta-i soarta de tigan, rătăcesc prin lumea an de an. Stau pe drumul pline de dureri, fără capăt nicăieri. Shiki shiki bam bam, shiki shiki bam bam, shiki shiki bam bam, shiki shiki bam bam. La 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 la, la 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 la, hey, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, hey, la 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 la, la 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 la. Doamne, tu nebunii tăi cum... Da, mea să mă făr. Stătica! Stătica! Fugi! Că să fugă! Unde te duci? Unde te duci? Unde te duci, nu? Băi, ce-am spus, mă? Mă trag! Oprește-te, Băi, am te trag! plătit de la contractul de 35.000. Am spus că ea nu s-a mai dă cu mine. Pe ce e după ea? E pe noi, mă. După mine și după state. Doamne, cu cine m-am băgat eu? M-am băgat eu, lăsați-mă în pace. Am făcut contractul ăla cu 35.000 de euro. Nu mă interesează ce te-ai băgat tu, că te-ai băgat în familie. În 7 bani te-ai băgat, ai înțeles? Hai, hai, bine, frate. Te împușc. Te împușc. Îți zbor creierul în 2 secunde. Lăsați-i lui, este cazul să omorât pe cineva, ce ați nebunit? Dacă da, aici plec. Din cauza lui Regina a omorât un om nevinovat. Fă! Vă bagă în pușcărie, mea, mamă, că este... Cine ți-a dat viață, ăia te omoară. Tu stai că ai apărut în senin la mine în curte, nici măcar nu știu cine ești. Fă! This is the beginning of the end. This is the beginning of the end. Ajutor! M-au dat cineva în țăgăria! Nu vezi ce strag! This is the beginning. Gauza mea din cauza la sfita aia răsățată și este o pararam!
De ce să tacă? Tot timpul ăsta am avut dreptate să taci. De ce să taci? De prostă ce? De prostă ce? Cum să zici tu de regina mea? Cum? Lasă-mă, mamă! Deci, un moment, Tudor. Eu. Dima! Mama îl omoară. Să-l omoare, să-l omoare, să-l chinui ca pe un câine. Da, de ce fă, mama, foaia un om, fă, mama, fă! Stai Aici! Stai! Stai cel mai... Lăsați-l, mă, ajunge, bă! Tata, bulibașă, ieși! Mama, bulibașă! Du-te, mă, fac asta! Bă, tu ai două gloanțe în cap. Tu ce ți fac? Ai două gloanțe în cap. Fatima. Hai, bă, aici. Să zboară greie. Treci la loc, greie. Treci la loc. Apucă la repede, apucă. Dă încoace. Ei, ce faci? Hai să fugim! Ia pe aici! Pistolul jos. Trage. Lasă pistolul jos. Nu e doar un vis, încă nu m-am stins. Nu pot să respir fără dragostea ta. Cât o să mai plâng, cum o să te ajung. Ne-au închis cu ziduri până la cer. Mi-au lăsat